Incidența bolilor alergice a crescut semnificativ în ultimii ani, în special în mediul urban. Sunt afectați atât copiii cât și adulții, însă cu siguranță că populația pediatrică are afectarea cea mai semnificativă, deoarece marea majoritate a bolilor alergice au potențial evolutiv de severitate și caracter cronic. Dintre bolile cronice ale copiilor cu origine alergică, cele mai cunoscute sunt rinita și astmul. Din câte se știe la ora actuală, alergia este un defect imunologic, o stare de hiperreactivitate imună la factori de mediu, care de altfel ar trebui să fie tolerați. Tratamentul farmacologic al astmului, tratamentul cu medicație topică inhalatorie sau cu diverse alte medicamente, se adresează inflamației secundare a alergiilor și se stabilește în funcție de treapta de severitate a bolii. Dacă nu se gestionează și alergia, nu avem ce să așteptăm decât nevoia de tratament farmacologic pe termen lung. La ora actuală, un interes deosebit îl suscită manipularea imună a alergiilor, care stau la originea inflamației care inițiază simptomatologia în rinita și în astmul alergice. Această manipulare imună se face cu vaccinarea alergen specifică, care mai este cunoscută și sub numele de imunoterapie sau mai popular de desensibilizare. Aceste tipuri de tratament sunt singurele tratamente care se adresează etiologiei bolii și care influențează evoluția pe termen lung a acestora și cursul natural al bolii. Vaccinarea alergen specifică se face la ora actuală cu produse standardizate, omologate, după o testare prealabilă, corect efectuată de către medicul specialist alergolog și se poate administra sub formă injectabilă, cât și sub formă orală. Forma orală de vaccinare alergen specifică, care este intens utilizată datorită unei rate mai mici de reacții adverse, se poate face cu vaccinuri lichide care se administrează sublingual, cât și cu tablete care de asemenea se folosesc sublingual.